Bună ziua! Astăzi vă citesc Sentimioara. Pe o pajiște stă o turmă de mioare, iar în mijlocul ei Sentimioara. Blana ei își schimbă culoarea în funcție de starea sufletească. Când Sentimioara e veselă, arată așa. Când Sentimioara e tristă, arată așa. Când Sentimioara e mândră, arată așa. Celelalte mioare arată așa. Când sunt vesele, când sunt triste și arată așa când sunt mândre. Într-o zi, Sentimioara se simte îngrozitor de singură, așa că pleacă în căutarea unei alte Sentimioare. După ce merge o vreme, se întâlnește cu un porc spinos curajos. Apoi cunoaște o suricată foarte iscoditoare. Sus în aer zboară un fluture vesel. Este atât de frumos! Un gândăcel nervos se cațără pe piciorul Sentimioarei, o gâdilă. Ceva mai târziu, Sentimioara se întâlnește cu un flamingo rușinos și se ciocnește de un taur furios. Pe o creangă groasă stau agățați doi leneși obosiți. Se întunecă, iar Sentimioara nu a găsit o altă Sentimioară. Dar Sentimioara înțelege că nu e singura care are aceste sentimente. Fiecare simte, odată într-un fel, altădată altfel. Iar uneori simți totul în același timp. La revedere!